odată o capră care avea 3 iezi. Iedul cel mare și cu cel mijlociu dau prin băți de obraznici erau, iar cel mic era harnic și cu minte. Într-o zi, capra chemă iezii și le zise: Dragi mami copilași, eu mă duc în pădure ca să mai aduc ceva de ale mâncării. Voi încuieți ușa după mine și nu cumva să deschideți până ce nu-ți auzi glasul meu. Ca să mă cunoașteți, am să vă spun așa: trăiesc, cucuieți, mami ușa descuieți, când mama va duce vouă, frunz în buze, lapte în țâță, drop de sare în spinare, mălăiești în călcăiești, smoc de flori pe subțăori. Ei, auziți ce-am spus? Da, mămucă, să n-ai nicio grijă, mămucă. Ia ca mă duc.